Du-te mai aproape. Dai-te, du-te mai aproape. Stai mă aici. Nu e acasă, dragul mătușii. Îi duc cu moșto, Vasile, sub cetate la Ochiu, să aducă niște sumari. Îmi pare rău că nu e. Pe care aș avea plăcerea să mă duc Apropie cu dispozitivul. Apoi mai rămân să vă dați mătușa Mărioară. Să nu cazi cu el ușor. Nu ți apă pe el. Nu te faci cu el. Du-te după el. Că el e acționat. Stai, nu, cu camera. Lasă-te jos. Așa. Mami, mici, lasă-mă. Așa, așa. Dar vine diavole aici, ți scăldatul! Du-te jos, tâlharule, că te-ai învățat eu! Vă mătușă, m-am mâncat numai ca să alung vorbile care potopesc cireșele, nu alta. Stai, măi, porcare, că te căptușește ea, Mărioara, acum! Fii atent, fii atent. Împiedicare magică. Mai cade și mătușa Mărioară. Bunătate de cânepă, hai, bunătate de cânepă. Așa, bravo. Ia dă-te mai aproape, dragul tati. Au fost dulcireșele lui Moștu Vasile? Eu tătucă! Na, pentru cânepa mătușii Timărioara. Na, pentru obrazul pătat al părinților. Na, pentru banii pe care am dat. Na, satură-te de cireși. Dacă nu mai fac! Dar ce s-a întâmplat? De ce omor copil? Luam sălbaticești. Bravo, și mă. Că cine să mai plătesc eu de pe urma ta? Dar ce am mai făcut? De acum să știi că ți-ai mâncat filia de la mine spânzuratule. A furat și ieșit de la moșul său Vasile și i-a dat și cânepa palancă la pământ. I-a așteptat săracul să plătească parva să se facă de râsul satului. Dar apoi lasă-mă și cu frate tău Vasile, că în cărconoș îmi pui de scârie brânz la cap. Și când nata Mărioara, vorba aceea, a adunat și a adunat. Dar ea mă întors și spune, cine ce are cu munca omului? Ei, foarte mai scoate capul în lumenii, că dragul mami și tocmai acum când au început a se ridica niște Ia-ți fete distanță. frușele și ocheșele, Din cameră, care așa. mie s-au țis cam dragi. Dragi, mă, dar tu lor și ele. Acum arată-te în sat dacă îți dă mâna, că obraz de scoarță ai, slavă Domnului. Apoi lasă, omule, că se uită asta, ca atâtea altele. Acum că dragul mami, hai și mă ajută, că eu nu-mi văd cap. Dar vezi, am știut eu că ești băiet de ispravă și că mă pot bizui să fie. Ce-a dat ea ochii peste cap. Așa, ne pregătim aici.